Fiind atât de ușor să faci o plângere, o fac doar pentru că pot să o fac. Adică nu mai au nevoie să se ducă la un avocat, să zică, dom'le, hai să mă ajut pe mine să fac plângerea asta, unde trebuie să o depun, au toate informațiile acolo. Eu vreau să mă pun și în pielea cetățeanului obișnuit, ce mă ajută pe mine, ca om normal, că se digitalizează justiția. Oficial e digitalizat, dar de fapt ce se întâmplă e să scanez foaia fizică și să o uploadez într-un portal ceva. E foarte, foarte important pentru studenți nu numai să stea cu nasul în cărți, ci să și facă în practică. Vedem, de exemplu, acum Anthropic, cum sunt în discuții super avansate și colaborează cu Vaticanul, cu Papa de la Roma, în privința, am ajuns să inventăm un model care poate fi foarte, foarte periculos pentru omenire. Prima întrebare care îți vine în cap e, de ce l-ați creat? Dacă ne uităm la marile companii și, cum ai spus, Facebook, TikTok și așa mai departe, practic business-ul lor e de a-ți colecta datele și de a le vinde. Există cazuri izolate, particulare, inculpați care au anumite influență, care pot modifica cursul unui proces și există foarte multe modalități. Știi vorba aia, a ține dosarul la sertar. Legea pe șleau, legea pe șleau. Legea pe șleau. Bine ai venit la podcastul Legea pe șleau. Sunt Lucian Popescu și de peste 2 ani implic tehnologia în domeniul juridic. Azi am chemat un om care, la fel ca și mine, implică tehnologia în domeniul juridic. David nu e avocat, e antreprenor în legal tech, cum am spus, și episodul ăsta e despre viitor, despre ce se întâmplă cu avocații când intră AI-ul în joc și despre ce înseamnă până la urmă și pentru omul de rând, care, să sperăm că nu, poate într-o zi va avea nevoie de avocat. David, bine venit și vreau să începem direct cu un subiect tare, care ne-a legat până la urmă pe noi doi, partiul New Lawyers in Town de la Grande Bellezza. Trebuie să ne povestești de el. Salut, Lucian, mulțumesc mult de invitație. E o onoare să particip la asemenea evenimente cu persoane atât de apropiate mie și care împărtășesc același scop cu mine. Foarte bun subiectul de început. Mi s-a părut foarte, foarte tare că am reușit să facem această petrecere într-un timp atât de scurt și să fie un succes atât de mare. Mi se pare că am umplut o gaură în piața asta a evenimentelor pentru domeniul juridic destul de mare, fiind un oarecare monopol pe partea asta, doar un anumit grup de persoane organiza astfel de evenimente. Mi s-a părut foarte tare, organizarea a fost super, într-un timp foarte scurt am reușit să punem totul la punct pentru petrecerea asta. Ție cum ți s-a părut? Cum am zis, mi s-a părut, chiar dacă a fost duminică, un party binevenit, pentru că poate nu știu toți care ne vizionează, a fost organizat exact după examenul de admitere în profesie și până la urmă trebuie să ai un loc unde să bei de supărare sau bei de tristețe, cum spunea și băieții de la Legi și Tocmeală cu care am organizat și cu ei împreună, dar nu vreau să dezvoltăm mai multe pentru că știi cum am zis la început, ce e la New Lawyers in Town rămâne la New Lawyers in Town, să zic așa. Exact. Să fac o mică paranteză, scuză-mă. Mi s-a părut foarte tare că, fiind ziua examenului, participanții la petrecere, avocații care au venit sau poate cei care nu au promovat examenul, au avut timp să analizeze răspunsurile de la întrebări și astfel, când au venit acolo, am făcut așa un mic sondaj de opinie și am fost foarte bucuros să aflu că majoritatea a promovat examenul. Deci asta mi s-a părut foarte tare, chiar au venit cu un alt vibe, îți dai seama, erau bucuroși, chiar aveau chef de o relaxare după atâta muncă, ani de muncă. Da, chiar cu ocazia asta le urăm drum lin în profesia lor până la urmă și felicitări pentru cei ce au absolvit și pentru cei ce au participat până la urmă. Vreau să-mi spui puțin mai multe despre tine, cum am spus, de unde a venit ideea Juridis? Tu nu ești avocat, din ce știu ești student la facultatea de drept, dar cum am spus, trebuie să fie o poveste în spate. Explică-ne puțin. Exact. Povestea din spate este una destul de simplă și mi se pare în continuare că e un drum destul de lin pe partea asta și că sunt o persoană foarte potrivită pentru a aborda acest tip de software. Background-ul meu este full domeniul juridic, toată familia mea activează în domeniul juridic, toată viața am avut tangențe cu domeniul juridic. Astfel, ideea de Juridis a pornit tot de la avocați. Competitorii, practic, din piață
aveau soluții dezvoltate, dar care nu erau neapărat optimizate și mai ales cel mai important lucru, nu erau deschiși spre îmbunătățirea după nevoile avocaților. Am auzit și am rămas frapat de anumite comportamente, precum, da, e bună ideea, dar nu avem timp să o dezvoltăm, e ok, o luăm în considerare și după aia rămânea în vânt. Adică oamenii care foloseau efectiv zi de zi aplicația și chiar o puneau în valoare și fără ei nu ar fi putut exista, când ofereau un feedback, nu era luat în considerare. Noi pe asta am marșat foarte mult, noi avem feedback foarte bine pus la punct, avem modalități foarte bune de a acorda feedback și luăm pe tot în considerare, răspunsurile sunt în foarte scurt timp la tot ce înseamnă feedback și chiar ne mulțumim că avem o comunicare atât de bună cu clienții noștri. Juridis, organizarea, centralizarea tuturor informațiilor dintr-un birou de avocatură, ori individual, ori asociat. Adică ne ocupăm de tot ce înseamnă arhivare de dosare digitală, conectată cu cele mai importante portale, precum Portal Just. Toate informațiile sunt luate automat din Portal Just după numărul de dosar, adică ședințe, părți, ședințele sunt automat adăugate în calendar, adică nu mai e toată treaba asta, tot timpul ăsta pierdut în care avocatul trebuie să intre pe portal, să se uite, să caute numărul de dosar, să aleagă județul, să se uite dacă e o ședință nouă, să-și o treacă după aia în calendarul lui. Asta dispare complet. Integrările noastre sunt cu Google Calendar, intră automat acolo, după apar pe telefon, tu nici nu trebuie să mai intri. Tu știi exact programul tău pe săptămâna următoare. Pe lângă asta, am vrut cumva să fie un all-in-one, adică avocații să folosească un singur soft. Nu să trebuiască să intre, de exemplu, dacă sunt practicieni în insolvență, să intre pe altă pagină ca să afle noutăți din buletinul procedurilor de insolvență. Noi am legat automat procedurile de insolvență și după numele de firmă sunt urmărite toate modificările din acest portal. De asemenea, facturarea. Pentru avocați n-am vrut să mai existe treaba asta de a fi o complexitate de mare la facturare. Datele clientului sunt salvate, doar intri, pui serviciu, pui suma și facturezi. Sau pe ședințele de lucru, pentru că și acestea sunt urmărite. Pe fiecare dosar, sesiunile de lucru sunt contorizate și se pot factura după, ulterior. Discutam cu mai mulți avocați și am primit topicul ăsta, să spun așa, în discuții, ca avocat individual sau cu un boutique law firm, ești poate mai mult antreprenor decât avocat și mulți îmi spuneau că partea profesională de avocat per se e cea mai ușoară, să spun așa. Cum am spus, ca să ofer context oamenilor care ne ascultă, practic în spatele oricărui cabinet de avocatură nu se întâmplă doar actul client-avocat și atât, poate mai sunt încă N chestii în spate care se întâmplă și alea toate ocupă timp. De asta și costurile la servicii cresc în general, nu doar în piața de avocatură și practic asta e folosința AI-ului deocamdată până acum în business până la urmă. Optimizează și automatizează multe procese care luau foarte mult timp înainte. Nu înlocuiește oamenii sau lucruri de genul. Ce vreau să-mi spui e că, cum am zis, suntem din aceeași generație și eu cel puțin m-am lovit de treaba asta. Vreau să văd cum a fost experiența ta în ceea ce privește reacția avocaților când luai legătura cu ei. Că ești un tânăr care nu e nici avocat și, cum să spun, le zici că le faci munca mai ușoară și le promiți luna de pe cer, să spun așa. Pe mine mulți nu m-au luat în serios la început. La tine cum a arătat situația? Sigur că da. Oricum putem fi de acord că există o reticență pe partea asta întotdeauna la schimbare. Sunt sigur că un motiv al acestei reticențe este și faptul, după cum ai spus și tu mai devreme, că nu este numai partea de legal, este și partea de administrare a unui birou, adică cad foarte multe pe capul unui avocat care administrează un birou, astfel că e justificată frica de a modifica, de a veni cu schimbări, cu îmbunătățiri, neștiind exact background-ul sau un proof of concept, să spunem așa. Da, într-adevăr, mare majoritate au avut o reticență destul de mare, dar reticența asta nu era manifestată într-un mod neprofesional sau urât, ci pur și simplu o tergiversare a discuției, să spunem, a implementării, astfel încât la un moment dat rămânea așa și nu se mai producea nimic. În schimb, am fost plăcut surprins, chiar la începuturi, am parte de oameni care au avut toată susținerea și
ne-am făcut schimb de numere personale, adică discutam pe subiectul ăsta, discutam despre funcționalități, cum am putea să îmbunătățim, cum am putea să facem. Avocați care chiar conduc birouri, adică sunt ocupați și ei erau interesați de subiectul ăsta. Am fost foarte plăcut surprins de treaba asta. Și înțeleg din nou pentru reticența asta, pentru că au o anumită profesie. Vin eu, un tânăr student și, cum ai spus, le promit că le fac viața mai ușoară. Dar eu cred că cu timpul aceste lucruri se vor sedimenta și își vor da seama de fapt de valoarea produsului. Nu încep să forțez nimic și pur și simplu totul să meargă natural, astfel încât să fie o relație cât mai bună. Sunt promotorul relații foarte bune și discut cu toți, mă cunosc cu toți clienții, între client și fondator, pentru că cam așa e cea mai bună modalitate de a îmbunătăți. Da, părerea mea e că stratul AI în societate a ajuns deja la un nivel foarte mare. Fusesem la o conferință ieri chiar, unde nu erau deloc o conferință specializată în tehnologie sau lucruri de genul, erau oameni poate non-tehnici și întrebase cel care era pe scenă cine folosește AI și ridicaseră toată sala mâinile sus. Asta se întâmplă practic și în business până la urmă. Cum am spus, părerea mea e că nu va fi înlocuit avocatul de AI, ci pur și simplu cei care nu vor folosi AI vor avea probleme în fața avocaților care vor folosi, pentru că vor avea, să spunem așa, superputeri, dacă vrei să îi zici așa. Care a fost cel mai greu moment, practic, în dezvoltarea platformei sau în pașii aceștia de business pe care i-ai urmat? Vreau să spui și povești din spatele cortinei, nu doar ce e frumos pe ecran. Sigur că da. Pentru mine cel mai greu moment și cel mai greu obiectiv de îndeplinit a fost know-how-ul aplicației. Nefiind specializat, nefiind în profesie efectiv, a trebuit să comunic cu foarte mulți avocați, cu birouri de avocatură, a trebuit să petrec foarte mult timp acolo ca să văd cum se derulează efectiv procesele, ca să pot să înțeleg exact cum ar trebui să arate, să fie cât mai simplist, cât mai de la sine înțeles, pentru a eficientiza munca. Pe partea de dezvoltare, mulțumită lui Dumnezeu, nu am avut probleme pentru că am o echipă super cu care lucrez și cu care mă înțeleg foarte bine și suntem și prieteni, suntem și parteneri, tot ce e nevoie. Dar cel mai costisitor, și mă refer la timp, a fost partea asta de înțelegerea proceselor și cum funcționează. Ca o paranteză, când am pornit proiectul ăsta, nu aveam în cap toate funcționalitățile care sunt acum. Pentru mine asta a fost o lecție destul de importantă, adică a fost ideea de bază, am pornit și după care totul s-a definitivat, s-a construit totul în timpul mersului. Partea asta de amânare a acțiunii ar fi dus într-un punct tragic, adică n-ar mai fi existat dacă nu aș fi început efectiv și să ai o încredere nebună, pentru că cu ce idee pornisem eu, nu putea concura cu absolut nimic, adică nu știu dacă aș fi avut un client la modul ăsta, poate un client, o rudă de familie sau ceva maxim. Dar treaba asta, să mergi înainte, să ai încredere că totul va fi bine, mi se pare super și pentru mine asta a contat foarte mult. Da, chiar mi se pare că ai început super inteligent. Peste tot auzim pe la toți oamenii care vorbesc despre antreprenoriat. Cel mai important e să ieși în piață și să discuți cu oamenii până la urmă. Atunci am simțit și eu că am înțeles mai bine produsul și de ce au nevoie oamenii de fapt când am început să vorbesc cu avocați. Asta spun tuturor. Și încă o afirmație pe care mi-a spus-o cineva când am luat parte la acceleratorul din Olanda era în felul următor. Customer interviews sunt cele mai importante și dacă un startup, un business nu pivotează, înseamnă că are o problemă. Oamenii din exterior văd așa mai mult ca pe un eveniment, ca pe ai dat buful, să spun așa, ce fac antreprenorii și au poate o imagine puțin ciudată în România, să zic așa, sunt asociați așa cu
corupție, mulți spun că sunt hoți sau chestii de genul. Asta e destul de interesant, dar e mai mult un proces care e continuu și practic dacă ai sta practic, ai avea treabă toată viața la dezvoltarea produsului, să faci un produs mai bun și un business mai bun. Cum am spus, vreau să dai un sfat unui coleg de-al tău, student, care ar vrea să-și facă și el un startup, un business, pas cu pas ce ar face mai exact. Deci am înțeles partea asta de customer interviews, de discutat cu oamenii cărora le rezolvi problema. După asta, ce faci? Ai trecut la execuție sau cum a arătat flow-ul până ai ajuns să încasezi primul client, să zic așa? Sigur că da. Primul și în primul rând, un overview așa, eu n-am introdus produsul în piață până când nu am știut că e cu siguranță ceva de calitate, pentru că s-ar fi stricat imaginea din start. Pas cu pas nu am cum să spun, pentru că parcursul fiecăruia poate fi diferit. Pentru mine, personal, odată ce a început ideea, aveam altceva în derulare în momentul ăla și asta și adăugat la poveste. Eu aveam un alt proiect în dezvoltare atunci. Am ales să-l suspend pe acela ca să-l pornesc pe acesta. N-a fost foarte gândită toată treaba, adică n-am stat să mă gândesc, stai că poate nu merge, stai că hai că vedem, că facem așa, stai că nu prea e bine, hai să analizăm. Pur și simplu, hai, dăm drumul la treabă. Am început dezvoltarea ușor, ușor, au venit ideile pe parcurs, am definitivat tot produsul pe parcurs, am ținut interviurile pe parcurs cu avocații, pe parcurs am petrecut timpul la clinici, totul s-a întâmplat pe parcurs. Dacă am fi stat la început, să spunem, să adunăm toate aceste informații și după să începem, probabil în 2028 am fi finalizat proiectul, să spunem. Deci, da, exact. Unde vezi tu oportunitățile în 2026 când vine vorba de AI și a intra într-un business sau freelancing? Mă bucură foarte mult, sincer să fiu, că văd companii românești din domeniul juridic care dezvoltă soluții AI. Deci a luat o amploare foarte mare acest proiect. Automat, dacă se depune timp, va deveni și un produs de calitate și am văzut că succesul este deja răsunător pentru aceste soluții. Mă bucură mult. Acum, discutând de avantaje și dezavantaje, sunt pe ambele părți. Depinde și se va face din nou o stratificare foarte, foarte mare dintre avocații care știu să folosească și avocații care nu știu să folosească produsele AI. La ce mă refer? AI-ul trebuie să fie o uneltă pentru a limita lucrurile repetitive. Și chiar există cazuri, adică documentația am făcută pe acest subiect. În America au fost cazuri de avocați care au citat jurisprudență falsă, inventată de un AI. Efectiv, n-au stat nici măcar să verifice. În momentul în care un avocat face treaba asta, n-are cum să aibă succes, n-are cum să mai aibă clienți, n-are cum să aibă câștig de cauză în instanță, cu siguranță. În schimb, dacă AI este folosit pentru analiza, de exemplu, în dreptul comercial, analiza unui număr foarte mare de informații, contracte foarte mari, pentru a sistematiza și a sumariza toate aceste informații, eu cred că este foarte, foarte util. Din nou, trebuie folosit cum trebuie și asta cu siguranță va aduce un mare beneficiu pentru cei care implementează din timp. Uite că vorbeai de implementare. Pentru un avocat care ne ascultă acum și sunt sigur că există încă, lucrează pe hârtie și în Excel, care ar fi primii 3 pași pentru a-și digitaliza cabinetul, să zic așa, fără să cheltuie o avere? Sigur că da. Să știi că eu nu sunt împotriva pixelului și hârtiei, chiar mi se pare că cel mai bine îți vin ideile în momentul în care le pui puțin pe foaie. Partea cu Excel-ul mi se pare că este absolut inutilă în ziua de astăzi, adică efectiv cam asta face un software, este un Excel doar că cu un user interface mult mai avansat și cu conexiuni mult mai avansate. Pașii sunt foarte simpli și nu are cum să fie costisitor pentru că noi conștientizând poziția în care ne aflăm și având în vedere practic timpul din piață, vechimea din piață și toate aceste proof of concept și așa mai departe care nu sunt foarte definitivate, am ales și prețul produsului să fie unul super accesibil și să-l facem în așa manieră încât fiecare avocat să-și selecteze printr-un configurator fix ce are nevoie. Adică dacă nu folosești, să spunem, facturare, poți să nu o ai, efectiv, dacă folosești alt soft, să spunem. Pasul este foarte simplu. În momentul în care se face contul, dacă să spunem că cineva folosește un soft, alt soft, sprijinim complet transpunerea din softul acela a informațiilor în softul nostru și facem cu toată lumea, avem call-uri, avem meet-uri cu toată lumea care dorește,
facem traininguri, nu se pune nicio problemă, ne vedem și fizic. Adică asta e relaționarea asta pe mine. Mie îmi place foarte mult personal, adică vreau să am o conexiune cu clienții ca să pot să înțeleg mai bine nevoile și ce își doresc. Mhm. Interesant, practic, pentru cei care sunt foarte non-tehnici și ar avea nevoie de suport, unde se descurcă singuri, pentru moment, cumva le oferiți one-to-one, hands-on, să zic așa, să spui Oricând. așa. În același timp, momentul în care o să fie business-ul mult mai mare, ar trebui până atunci să se și educe piața. Pentru că, cum am spus, sau poți să le oferi inclusiv materiale educaționale în privința asta, chiar ar fi un subiect super interesant. Eu vreau să mă pun și în pielea cetățeanului obișnuit, ce mă ajută pe mine, ca om normal, că se digitalizează justiția, să spun așa. Care ar fi beneficiile? Așa mă gândesc eu că s-ar întreba un om de rând. Atât indirecte și directe. Da, ca beneficii pentru un cetățean, digitalizarea și automatizarea proceselor din justiție este foarte importantă pentru timpul de soluționare a cauzelor. Vedem acum că în România să avem cele mai proaste timpuri de soluționare, cele mai lungi termene, pentru lucruri foarte simple, hârțăgoraie foarte mare, documentație foarte multă, foarte multe procese din spate, foarte multe lucruri care pot bloca un proces și astfel imposibil la un moment dat să se piardă inerția asta cu care merge și să se împotmolească toată justiția. Prin digitalizare, prin automatizări, prin acces mai ușor la informație, ceea ce văd și mă bucur că se face, de exemplu, dosarul electronic național, prin aceste modalități și timpul de soluționare a cauzelor poate fi mai ușor și efortul de soluționare a cauzelor poate fi mai mic. Da, pe lângă asta aș adăuga și poate o scădere a costurilor serviciilor în timp, atât timp cât sunt mai automatizate, nu știu, doar o părere. Care e, de exemplu, cel mai bizar lucru pe care l-ai descoperit în workflow-urile avocaților? Cum ai zis, ai discutat cu super mulți avocați, ai petrecut ore în șir cu ei ca să le înțelegi munca. Sigur, ai văzut ceva așa de care ai zis, bă, n-are cum în 2026 să mai meargă așa. Da. Am văzut o felul de chestii, am văzut, de exemplu, calendar pe agenda, adică după ce află ședința unui termen să-și noteze pe agenda și după să uite fiecare zi pe agenda, fără notificări, pur și simplu, nu mai zicem de foarte mult scris manual degeaba, adică sunt multe procese care sunt bizare și multe proceduri ale anumitor avocați care nu sunt maxim de eficiente. Da, și în același timp vreau să mă pun și în perspectiva cealaltă și tot așa din experiența, din discuțiile cu avocații pe care le-am avut, și sistemul, instituțiile statului îi forțează încă să rămână la anumite procese rudimentare, adică se întâmplă, nu știu, lucruri de genul pe hârtie oficial e digitalizat, dar de fapt ce se întâmplă e să scanez foaia fizică și să o uploadez într-un portal ceva. Sau Exact. tot felul de chestii de genul. Trimis prin poștă lucruri care îngreunează foarte mult situația și cumva nu sunt de vină avocații. Așa o văd eu. Vreau să-mi spui și puțin care e experiența ta la facultate. Ești student la drept? Cum ți se pare facultatea de drept? Și vreau să îmi spui părerea studenților și profesorilor tăi despre ce faci tu? Sunt reticenți sau le place ideea? Da, bună întrebare. La facultatea de drept este foarte, foarte ok și mă bucur că pot să activez chiar în domeniul ăsta. Adică nu sunt două lucruri separate. Toată ziua mea se învârte practic în justiție. Tot ce fac și practic jobul meu este acesta fix ca la facultate. Când am prezentat ideea conducerii facultății și cadrelor didactice, au fost foarte, foarte interesați și asta m-a bucurat foarte mult. Mi-au propus tot felul de idei, conferințe. Eu m-am dus către ei cu
simpla idee de a oferi gratuitate cadrelor didactice din facultatea mea, minimul lucru pe care aș putea să-l fac, în folosirea softului. În schimb, această discuție a evoluat foarte mult, astfel încât deja se organizează conferințe pe subiectul ăsta, deci putem merge mai departe spre a dezvolta ideea și a răspândi ideea de digitalizare și automatizare a proceselor în avocatură. Deci te-au primit cu brațele deschise, să zic așa. Ce zic? Sigur, sunt unii care cred că ți-ai luat deja filme sau tot felul de genul. Da, am norocul să am colegi destul de calitate. Nu știu exact care sunt discuțiile lor particulare sau ce gândesc în sinea lor, dar face-to-face și în interacțiunile mele cu ei au fost super încântați de idee și interesați tocmai de idee. Probabil, din nou, pentru că nu este un soft separat de ceea ce învață ei, este fix aplicat pe ce își doresc să facă. Foarte mulți doresc să devină avocați. Și dacă să spunem că devin judecători, procurori, tot au tangențe cu avocații, adică cumva e un sistem de ăsta foarte, foarte închis. Deci am avut parte de deschidere și din partea acestora. Da, lăsând gluma la o parte, cum am zis, asta mi se pare super interesant. Practic, tu ești student și în același timp ești și founder la startup-ul ăsta. Practic, nu o să simți deloc o trecere foarte abruptă când termini facultatea și intri în piața muncii în diferite forme. Chiar sunt curios și despre asta să-mi spui ce planuri ai pe viitor, dar ideea e în felul următor. Așa ar trebui să arate foarte mult studenți din țară și nu doar de la drept, foarte implicați în domeniul lor dinainte să ajungă în piața muncii și așa le va fi foarte ușor. Pentru că dacă stai cu nasul în cărți, să zic direct, 4 ani de facultate și nu ai vorbit cu nimeni în jurul tău, o să ai probleme. Și asta nu se aplică doar la drept. De asta am și zis că e interesant până la urmă să filmăm episodul ăsta, să vadă și poate la fel de mult uneori sau poate chiar mai mult relațiile extra-profesionale pe care le faci și activitățile extra-profesionale pe care le faci decât să fii competent de 10. De asta și mereu sunt poveștile alea cu cei din prima bancă care aveau mereu 10 și apoi la 20 de ani de întâlnire vine cel mai de succes ăla care era de un șeptar, de un optar. Nu contează neapărat doar notele. Așa o văd eu. În același timp, e și un cerc din ăsta vicios, dar cred că cine vrea cu adevărat să iasă din el, poate să rupă, să spargă gheața, să zic așa. Ce ai vrea să... Asta voiam să te întreb. Ce planuri ai de viitor? Cum o să implementezi după ce termini facultatea? Sau ce faci după ce termini facultatea? Cu siguranță, după ce voi termina facultatea și voi fi licențiat în drept, voi susține examenul pentru barou. Asta este incontestabil. Până atunci, mă bucur că am oportunitatea de a cunoaște oameni din domeniu, de a putea veni cu un plus valoare domeniului acestora. După cum ziceai și tu, e foarte, foarte important pentru studenți nu numai să stea cu nasul în cărți, ci să și facă în practică. Și să știi că pot elogia aici puțin facultatea mea, pentru că profesorii de la această facultate, dacă observă un student cu potențial foarte ridicat, îl invită să facă practica în cadrul biroului personal. Asta mi s-a părut foarte tare, mai ales că practica este obligatorie. Eu susțin practica în domeniu în timpul facultății, în detrimentul asta non-stop cu nasul în cărți. Pentru că altcumva știi vorba aia, meseria se mai și fură, nu doar se învață. Exact. Aș vrea să-mi spui, tot așa, ca student la drept și ca viitor avocat, uite, chiar acum am aflat, îți urez mult succes, cele mai overpowered lucruri care ți se pușează în facultate și cele mai underpowered lucruri pe care ar trebui oamenii să le facă, dar nu prea menționează nimeni de ele. Toată lumea știe acum și sunt multe nemulțumiri pe planul acesta în facultate și pentru studenți la facultatea de drept. Importanța care se aplică pe unele materii, precum drept roman sau drept constituțional, care pentru ei poate nu prezintă un așa mare interes. În schimb, mie mi se pare că este importantă practic cultura asta generală și cunoștințele, pentru că din asta e format. Asta este fundația, aceasta este baza, sunt niște informații foarte importante care nu trebuie ratate, pentru că dacă se trece peste acestea, cumva se clatină puțin fundația. Ce le recomanzi studenților la drept
după discuțiile cu zeci, poate dacă nu sute de avocați. Top 3 tips and tricks. Studenților la drept, și aici mă pronunț doar pe cei care doresc să dea examenul pentru barou, le recomand să participe cât mai mult la evenimente și să petreacă timp în jurul oamenilor care pentru ei sunt un model. Practica este foarte importantă în birourile de avocatură. Acum, ușor nu va fi cu siguranță. Adică, de multe ori, dacă un student merge în practică, și mi s-a întâmplat și mie, este foarte supus unor munci repetitive și foarte îndelungate. Dar, din nou, sunt niște lucruri importante. Fără acestea nu poate exista o fundație, nu poate exista o bază. Efectiv, chiar dacă nu pare că oamenii pe lângă care stau le-ar da efectiv sfaturi care sunt aplicabile, sfaturi directe care sunt aplicabile, efectiv a petrece timp cu oameni de genul contaminează, să zic așa, cu mentalitatea lor, ceea ce e foarte important, mentalitatea cel mai important lucru și work ethic-ul, mi se pare mie. Aș vrea puțin să mergem înapoi în sfera omului de rând, care nu are contact deloc cu domeniul juridic, pentru că aici mi se pare cea mai arzătoare problemă și în același timp cea mai mare nebuloasă, pentru că, cum ziceam adineori, de acel strat AI care se tot lărgește. Practic, oamenii până acum dădeau un search pe Google și pe un anumit topic și așa își găseau avocat. Acum s-a schimbat comportamentul de consum de la a căuta pe Google, a întreba pe ChatGPT, Claude, Gemini, ce aplicații ori mai fi. Cum am zis, apare acest conflict de informație juridică versus consultanță personalizată. Și aici oamenii de rând, cum am spus, pot crea probleme foarte mari, își pot crea singuri probleme foarte mari, practic evitând să meargă la un avocat pentru că zice el în capul lui că are dreptate ChatGPT-ul, ce rost are să mai dau 300 de lei, 500 de lei la o consultație la un avocat. E total wrong așa ceva și nu recomandăm nimănui să-și facă asta. Care e problema în spate? E că aceste platforme, echipurile nu oferă consultanță juridică, oferă disclaimere în privința asta și termenii și condițiile, dar părerea mea e că trebuie făcut asta într-un sistem arhitectural, verificabil de o autoritate, cum ar fi, de exemplu, UNBR-ul în acest caz, pentru că nu te poți baza practic pe o promisiune și omul nu citește în footer că nu e consultanță juridică după ce a primit interpretarea exact pe situația lui. În același timp, sunt total de acord și cu oamenii de rând, pentru că, uite, în alt domeniu, chiar discutam acum cu un prieten că a plătit la o consultație la doctor 900 de lei sau ceva de genul și a stat 20 de minute. Toată lumea vedem la televizor că românii nu sunt educați să-și îngrijească de sănătate și de asta avem speranța de viață mică. Mie mi se pare că e de fapt piramida nevoilor. Dacă ai salariu mediu, nici nu trebuie să pui minim 4.000 de lei net sau cât e salariul mediu în România. Dacă ai mers tu și soția ta odată la doctor, nu mai ai ce mânca în luna aia. Și nu e problema de educație, e problema de bani, că n-am bani să merg acolo. Așa e și la avocați. Cum am spus, sunt mai sus chiar pe piramida nevoilor și e un cerc vicios. În același timp, se pierde foarte mult din cererea juridică, pentru că eu înainte să am ChatGPT, dacă îmi venea o hotărâre acasă, încercam eu să încropesc o întrebare sau un search pe Google din imaginea aia. Cam asta erau uneltele pe care puteam să le fac. Dacă eram mai dezvoltat, începeam să fac eu research și etc. Cel mai de bază, să zic așa, intelect, poate să ia telefonul, face o poză și ChatGPT începe să îi dea acolo niște informații care, dacă este promptuit greșit, devine biased și începe să o ia pe câmpuri de parte rău, cum spuneai și tu, de jurisprudență inventată. Și aici, cum văd eu rezolvarea, la fel ca în multe alte domenii care cred că o să fie așa, e vorba de, practic, ok, îți face AI-ul treaba, dar la sfârșit tu răspunzi pentru el, ceea ce te obligă să verifici. Pentru că dacă semnezi fără să verifici, cum au zis și cum au pățit și avocații de care ai menționat, ce se întâmplă? Te grăbești, nu verifici ce a zis AI-ul și îți scrie baliverne acolo și când trimiți cererea aia,
se uită judecătorii și nici nu înțeleg ce i-ai pus pe drumuri degeaba să verifice dacă există jurisprudența aia sau chestii de genul. Deci așa o văd eu, cel puțin în domeniile regulate, fintech, legal tech, medtech și chestii de genul, AI plus human cu consimțământul omului și cu răspunderea umană. La fel și la doctori. Uh, Tot la un eveniment era un startup din România care practic oferă interpretarea RMN-urilor și ACT-urilor doctorilor. Deja are un nivel peste mulți din doctori și antrenați fiind pe zeci de mii de raze și de CT-uri, dă rezultate mai bune. La fel, e folosit doar ca și un asistent al doctorului. Imaginează-ți practic un doctor care se uită la un RMN și are acolo și o tabletă lângă care scrie: băi, uite, din ce am citit eu am văzut asta, asta și asta și asta. La sfârșit, tot el raționează și îi dă un răspuns. Văd eu. Ce e responsabilitatea inclusiv a noastră e să educăm atât publicul cât și profesioniștii în privința asta și la fel, avantajele și dezavantajele folosirii AI-ului. Când vine vorba de confidențialitate, aici cred că mulți avocați te-au pus întrebarea asta. Ce se întâmplă cu datele clientului? Fiind domeniul juridic, datele sunt sensibile, să spun așa. Da, sigur. Ca să fac un pic să închid cercul într-o oarecare măsură, ai discutat despre pentru cetățeanul de rând, AI-ul că preferă să nu mai folosească un avocat sau să apeleze la un avocat, ci face automat plângerea, cererea cu ChatGPT. Am văzut foarte multe cazuri de cereri făcute în care a uitat să ia, uite aici un model de cerere pentru la început, la modul ăla. O problemă foarte mare și dezavantaj foarte mare e că fiind atât de ușor să faci o plângere, o fac doar pentru că pot să o fac. Adică nu mai au nevoie să se ducă la un avocat, să zică, domne, hai să mă ajut pe mine să fac plângerea asta, unde trebuie să o depun, au toate informațiile acolo. Și din nou, toate plângerile trebuie luate în considerare, toate cererile trebuie luate în considerare și analizate și soluționate, astfel că, din nou, se împodmolește cumva sistemul judiciar. E un proces în plus care în foarte multe cazuri e inutil și astfel practic încetinește foarte mult soluționarea cauzelor cu adevărat importante și vedem prescripții, vedem tot felul de chestii care n-ar fi trebuit să se întâmple. Cu datele, revenind la date, asta a fost un subiect foarte important. Am discutat cu toți foarte deschis pe acest subiect, cum funcționează stocarea, cum prelucrăm noi datele. Datele sunt stocate în baze de date care sunt în Uniunea Europeană, conform normelor GDPR, sunt criptate toate datele, nu avem acces la conturile avocaților, nu avem acces la datele lor, nu avem acces la nimic. Toate datele sunt criptate în Uniunea Europeană conform normelor. Acum, prelucrarea datelor este conform termenelor și condițiilor și politicii de prelucrare a datelor cu caracter personal. Dar asta a fost foarte important și pentru noi. Lucrăm spre a dezvolta o bază de date locală, securizată, astfel încât să nu mai fie nici măcar în Uniunea Europeană, să fie în România undeva bine securizat și fără riscul de a fi sparte aceste date. Părea ceva puțin conspiraționist acum 7 ani când venea prietenul ăla și spunea: băi, ne fură Facebook datele sau ne vede mesajele nu știu cine, gen era ca și cum ok și dar începe să se mute din ce în ce mai mult lumea noastră în ecrane, chiar și a oamenilor care nu sunt tehnici. Acolo ai banii, acolo ai poză cu buletinul, acolo ai poză cu pașaportul, datele biometrice, etc. Foarte importantă educația, iar la fel în privința asta, pentru că vedem tot felul de cazuri și la cei mai în vârstă, săracii, care nu sunt tehnici, chiar sunase pe cineva din familie la mine, tot așa, un scammer de genul, care încerca să îi explice rudei mele să pună TeamViewer-ul pe calculatorul lui, că e de la Windows și are de aferit un update. Chestii de genul. Și, nu știu, sau bătrâni care au în lumea fizică pe card atașat așa o etichetă cu codul PIN. Chestii de genul. Da, Ni se par și le luăm foarte în râs ce se poate întâmpla, chestii de genul, dar vedem cazuri în care oamenii pur și simplu își pierd, nu știu, averea de o viață sau datele sau chestii de genul.
nu e neapărat de luat în râs și ar trebui oamenii, again, să primească educație în privința asta. Tu ai implementa o materie la școală în utilizarea AI-ului deja în 2026 acum? Da, norocul este că până la o implementare, pentru că știi că modificările în sistemul educațional durează destul de mult, sunt conferințe și gratuite, sunt tot felul de webinare care discută despre cum poți să folosești tot felul de documentații. Singura problemă e interesul persoanelor pentru acest subiect și timpul pe care sunt dispuși să-l aloce. Pentru că, din nou, folosind AI, totul e foarte simplu, totul e de la sine, toată informația e deodată, nu trebuie să stai să cauți, nu trebuie să depui efort, astfel că dacă nu depune efort pentru a îndeplini scopurile cu care îl folosesc, de ce ar depune efort să se educe pe subiectul ăsta? Cum trebuie să ți securizezi datele, cum trebuie să-ți protejezi datele, cum funcționează efectiv tot procesul ăsta și e adevărat că foarte mulți oameni folosesc ChatGPT-ul și încarcă poze personale, încarcă date personale acolo, adică sunt niște chestii care nu sunt deloc corecte. Noi vorbim pe o latură foarte principială, însă dacă ne uităm la marile companii și, cum ai spus, Facebook, TikTok și așa mai departe, practic business-ul lor e de a-ți colecta datele și de a le vinde. Acum că o fac într-o manieră reglementată și așa, foarte mulți nu citesc termeni și condiții, nu citesc politici de confidențialitate, când primești acolo apeși și mergi mai departe. Ei, oricum, și pe lângă asta nici n-ai cum să le citești că sunt sute de pagini, adică serios, nimeni nu stă să facă asta când e și efectul ăsta de turmă, toată lumea folosesc și eu. Deci, pe partea asta, cumva, ăsta e business-ul, de colectare de date, și de vânzarea lor către comercianți ulterior. O platformă socială. Adică eu când zic o platformă socială, îmi imaginez să am un spațiu comun cu prietenii mei sau cu cercul extins. Nu să văd reclame și să mi ia datele personale, să zic așa. Asta Da. asta e părerea mea. Iar din nou, mi se pare că oamenii devin din ce în ce mai se cred a tot știutori și aici are o problemă a AI-ului. Mi se pare că tot sistemul în care trăim e făcut fără să ia în calcul apariția AI-ului și asta a dat peste cap tot. Și mi se pare că nu o să mai arate deloc viața noastră în 10 ani, cum arăta când am prins-o încă noi copii, să zic așa. Cum vezi tu, de exemplu, viața în domeniul juridic în 20 de ani? Sigur că da. E destul de greu de răspuns la această întrebare, pentru că dacă ne uităm la predicțiile de acum 10-20 de ani despre cum ar arăta 2026, sunt oarecum eronate, adică cu siguranță nu sunt în concordanță cu realitatea. Inteligența artificială este un subiect important de discutat, care are o ascensiune foarte mare, deci cu siguranță vom avea un viitor în care va fi inteligența artificială folosită într-o anumită măsură. E greu de prezis cum. Vor fi unelte mult mai avansate, mult mai dezvoltate, care vor eficientiza munca. Acum, eu cred că problema principală se discută despre cum va evolua mintea umană cu aceste instrumente, nu cum vor evolua instrumentele, efectiv. Mhm. În același timp, mi se pare, tot așa, am auzit la o conferință o idee foarte interesantă de a crea un fel de comitet internațional care să aprobe fiecare invenție. Pentru că vedem, de exemplu, acum Anthropic, cum sunt în discuții super avansate și colaborează cu Vaticanul, cu Papa de la Roma, în privința am ajuns să inventăm un model care poate fi foarte, foarte periculos pentru omenire. Prima întrebare care îți vine în cap e de ce l-ați creat până la urmă? Asta e ideea, dacă știi că poate fi rău pentru omenire, dar e exact același principiu, ca și hai să luăm cuțitul. Cuțitul, cine a inventat cuțitul, a inventat că a vrut să taie o bucată de pâine sau cel mai probabil pentru un scop mai ok. După aia nu a știut nimeni că poți să și comiți o crimă cu un cuțit. Așa e și cu dezvoltarea asta și cred că ar trebui, cum ar veni, noi ca și omenire să avem grijă în privința asta. Pentru că inclusiv de la invenția bombei atomice, acum stau lucrurile altfel și cumva e super sensibilă
sensibilă treaba, să zic așa. Vreau să ne întoarcem în zilele noastre și aș vrea să-mi spui cum vezi tu, David, justiția din România într-un singur cuvânt. Mhm. Poți? Pot să dezvolt, da. O văd dintr-un punct de vedere nu foarte documentat. Practic, sursele de informații pe care le am sunt media outlets-urile și discuțiile cu avocați, cu clienți, cu alți practicieni în drept. Mi se pare că stăm destul de bine pe partea comparativ cu alte țări la ceea ce înseamnă soluționarea cauzelor de rând, fie ele civile sau penale, chiar dacă timpul este timp lung de soluționare, mi se pare că soluțiile sunt oarecum corecte, însă există cazuri izolate, particulare, inculpați care au anumite influență, care pot modifica cursul unui proces și există foarte multe modalități. Știi vorba aia, a ține dosarul la sertar. Deci astea cred că ar trebui să fie prima oară vizate, nu să spunem că, habar n-am, trece cineva pe roșu și face contestații și hai să stăm un an să soluționăm această cauză. Practic există tot felul de personaje care fac acte foarte mari de corupție, fură foarte mult și nu primesc ceea ce merită din punct de vedere legal. Aș vrea să o lărgesc perspectiva și pe un plan european și într-o notă mai pozitivă. Aș spune că mie îmi place să mă iau după acea vorbă care spune că schimbarea pleacă mereu de la cel aflat în suferință și dacă ne uităm în contextul european, când vine vorba de justiție, nu mai trebuie să adaug eu nimic. Asta e ideea. Și eu văd un scenariu pozitiv și un mediu de tehnologie combinată cu legal, efervescent în România și văd o schimbare bună. Cum am spus, putem prinde oportunitatea AI-ului pentru a fi pionieri în eficientizarea justiției, având o problemă arzătoare în privința asta. Pentru că pentru cineva care are deja un sistem cât de cât funcțional, nu e așa de empiric, imperativ să ajungă la un sistem mai bun. Asta e părerea mea. Ăsta a fost episodul al 10-lea din Legea pe șleau. Cred că ți-a plăcut. Trebuie să-l trimiți și prietenilor tăi, pentru că a acoperit multe arii și cred că a oferit o perspectivă puțin mai diferită decât a unui avocat care e deja în domeniu. David, te respect și îți mulțumesc. O să ne mai vedeți împreună.